Bună dimineața și bun găsit la știri! City Insurance, firma care de-a lungul timpului a asigurat peste 1 milion de șoferi români, a intrat în faliment în luna februarie a acestui an. Așadar, pe 9 februarie, Tribunalul București a emis procedura falimentului City Insurance, iar termenul de valabilitate al polițelor RCA este de 90 de zile de la data deciziei. City Insurance, firma care de-a lungul timpului a asigurat peste 1 milion de șoferi români, a intrat în faliment în luna februarie a acestui an. Așadar, pe 9 februarie, Tribunalul București a emis procedura falimentului acestei firme, iar termenul de valabilitate al polițelor RCA este de 90 de zile de la data deciziei. Astfel, din cauza acestui fapt nefericit, peste 1 milion de șoferi trebuie să-și reînnoiască polițele de asigurare până la data de 11 mai. Șoferii cu polițe RCA emisă de această firmă, care doresc să fie despăgubiți, trebuie să depună o cerere la Fondul de Garantare a Asiguraților. Maria Saraolu, reprezentant al firmei Interbroker din Râmnicu-Vâlcea, explică pașii pe care trebuie să-i urmeze un asigurat City Insurance pentru a-și recupera banii plătiți pentru asigurare. Putem să obținem acești pași în trei etape. Deci, completăm o cerere de denunțare a contractelor de asigurare pe care o putem descărca de pe internet. Transmitem cererea de denunțare la City Insurance după completarea ei pe site-ul denunțare@cityinsurance.ro. Așteptăm să primim răspunsul de către societate. În urma răspunsului, transmitem către Fondul de Garantare al Asigurărilor o cerere de plată, anexa 9, pe care o putem descărca tot după internet. Această cerere face dovada, nu știu cum să vă spun, este o cerere de plată privind acordarea restituirii de primă pe lunile rămase de la polița de asigurare și o transmitem pe un e-mail cerere.plata@fgaromania.ro, însoțită de următoarele documente: împuternicire, procură dacă este cazul, unde este cazul, dacă asiguratul care deține polița nu are un autovehicul înregistrat pe numele său, copie act de identitate client, copie poliță de asigurare, copie dovadă plata primelor de asigurare în cazul plății primelor în rate, dovada denunțării contractului de asigurare înregistrată transmisă la asigurator pe mailul de confirmare pe care îl primește clientul de la City după ce a trimis cererea de denunțare. Ăștia ar fi pașii de denunțare a polițelor către City Insurance. Important de reținut pentru oameni este faptul că aceștia, începând cu data de 11 mai, trebuie să-și facă o nouă asigurare. În caz contrar, vor răspunde pentru eventualele daune provocate celorlalți participanți la trafic. Și 2. Începând cu data de 11.05.2022, orice asigurat care deține o poliță la City Insurance, obligatoriu trebuie să dețină, să-și refacă polița. Această situație este una complicată, mai ales pentru tinerii cu vârsta de până în 30 de ani, care au în proprietate o mașină cu o capacitate cilindrică de minim 2500 de centimetri cubi. Pentru aceștia, taxele sunt cele mai mari. Tentativă de omor în localitatea Bobeni din județul Vâlcea. Un bărbat în vârstă de 30 de ani și-a bătut mama și bunica cu un topor cu bestialitate. Femeile se află internate în stare gravă la Spitalul Clinic din Craiova, în timp ce individul a fost arestat preventiv pentru 30 de zile sub aspectul săvârșirii infracțiunii de tentativă de omor calificat asupra a doi membri de familie.
În noaptea de 25 aprilie, pe fondul unor discuții aprinse cu mama sa, un bărbat în vârstă de 30 de ani din comuna Băbeni și-a bătut mama și bunica cu un topor. Aflat la locuința bunicii sale, bărbatul s-a enervat din cauza faptului că mama sa nu voia să-i dea bani și a început să-și bată cu bestialitate bunica și mama, aplicându-le mai multe lovituri de topor în zona capului și pe tot corpul. Mai mulți vecini relatează cu groază cele întâmplate, spunând că nu cunosc motivul acestor certuri care au provocat odioasa infracțiune. Auzit ceva? Dimineața am auzit și noi am văzut poliția și le-am văzut când le-a luat salvarea. Și nu știm nimic ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat. Da, nevasta la băiatul la care am zis, nu era că de groază, era lovită, a înțepat toată fața, a înțepat, îngăurită, nu a venit, nu mama să pută. Mama băiatului, da, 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 mama, da, mama la băiat. Era că de groază, că filme. Păi și nu ați auzit nimic? Nu m-am auzit. Cine a dat de ele acolo dimineața, la 6 dimineața sau când cine s-ar fi dus. Uitați unde intră omul, acolo este. De la mașina aia neagră, acolo stă. Dar n-a auzit nimeni, că dacă a auzat și nevastă dușea și poate îi scăpa, dar n-a auzit nimeni. Că dacă femeia bătrână, mama la tata, la mama la băiat, da, bine, mergea pe picioare, urmă să ne apucea și cred că a pătut-o odată ca un câine. Din informațiile oferite de către poliție și relatările vecinilor, se pare că tânărul este aceeași persoană care în noaptea de 25 aprilie s-a răsturnat cu mașina în zona calea lui Traian. Polițiștii rutieri din municipiul Râmnicu Vâlcea au fost sesizați cu privire la un eveniment rutier ce a avut loc pe calea lui Traian. Polițiștii ajunși la fața locului au stabilit că cele sesizate se confirmă. În fapt, un autoturism a fost descoperit, răsturnat pe partea carosabilă. A fost identificat și conducătorul auto, respectiv un bărbat de 30 de ani din Băbeni, care a condus autoturismul, iar la un moment dat a pierdut controlul direcției, a lovit mai mulți arbori ce se aflau lângă partea carosabilă, apoi autoturismul răsturnându-se în afara părții carosabile. Bărbatul a fost testat cu aparatul etilotest, rezultatul fiind negativ, însă în urma verificărilor în bazele de date polițienești s-a stabilit că bărbatul are dreptul de a conduce suspendat, astfel că polițiștii rutieri au întocmit un dosar de cercetare penală în care se efectuează cercetări sub aspectul comiterii infracțiunii de conducerea pe drumurile publice a unui vehicul fără a poseda permis de conducere. Bărbatul a fost arestat preventiv pentru 30 de zile sub aspectul săvârșirii infracțiunii de tentativă de omor calificat asupra a doi membri de familie. Toate firmele, inclusiv PFA-uri, întreprinderi individuale și întreprinderi familiale, vor achita anual o taxă cuprinsă între 10 și 100 de euro pentru înscrierea obligatorie în catalogul firmelor întocmit de Camera de Comerț și Industrie a României. Un nou proiect legislativ vizează toate firmele, PFA-uri, întreprinderi individuale și pe cele mijlocii. Este vorba de o nouă taxă pe care acestea ar trebui să o plătească pentru a fi înscrise obligatoriu în așa zisul catalog al firmelor, întocmit de către fiecare cameră de comerț și industrie județeană. Depunerea situațiilor financiare la Ministerul Finanțelor va fi condiționată de înscrierea în acest catalog, dar și de obținerea unui certificat de competență de către un reprezentant legal al firmei, document achitat tot către aceste camere de comerț. Valentin Cismaru, președintele Camerei de Comerț și Industrie Vâlcea, nu este de acord cu introducerea acestei noi taxe pentru oamenii de afaceri. Acesta acuză legislativul că nu s-a consultat cu camerele de comerț regionale înainte de a veni cu această propunere legislativă. Industria Vâlcea n-a făcut nimeni nicio întrebare dacă noi suntem sau nu de acord ca firmele din România să plătească niște bani. Este un bir. Sigur că nu este normal ca firmele să plătească o taxă către camerele de comerț sau către oricare altă organizație neguvernamentală. Nu este o chestiune ok și mai ales că această taxă este sau neplata acestei taxe este sancționată prin lege, prin faptul, așa cum spuneați dumneavoastră mai înainte, că nu se primește bilanțul la
fisc dacă nu te-ai înscris în catalogul firmelor. Inițiatorii spun că principalul motiv al introducerii acestei noi reglementări este dat de faptul că, în prezent, legislația prevede printre atribuțiile camerelor județene de comerț și pe cea de întocmire a evidenței proprii a societăților comerciale sub denumirea de catalogul firmelor. Însă, înscrierea în catalog se face doar la solicitarea societăților comerciale, deci nu este obligatorie. Totuși, camerele de comerț au și în prezent posibilitatea de a deține o evidență a firmelor din județul respectiv. Și știm care sunt firmele din județ, ne înțelegem cu ei și cunoaștem situația acestor firme. Este adevărat că un sâmbure de adevăr există și aici, în această dorință de a face acest catalog al firmelor, prin faptul că la Registrul Comerțului sunt firmele cu toate codurile CAEN înregistrate. Conform proiectului, profesioniștii înregistrați la Registrul Comerțului se înscriu în termen de 15 zile de la data înființării în catalogul firmelor pentru plata taxelor. Cu aceste imagini încheiem știrile. Rămâneți în continuare cu Antena 3 Vâlcea. O zi cât mai frumoasă tuturor!